Am găsit la un nou episod din Roblox aici pe Super Hero Tycoon. Eu sunt Batman. Mi-am făcut și eu omul. Să-mi iau Grapple Hawk. Asta lui Batman. Ha, ce mișto e! Bă, gata așa. Bă, stai cu uite cu ăla lui The Flash. Mă urc pe aici, pe... Așa, sunt pe un de-ăsta. La lui Black Panther. Așa e, nu, așa. Joker s-a mai adăugat. Green Lantern. Ăla nu era înainte pe ăsta. Black Panther s-a mai adăugat. The Flash era. Batman era. For Hire.
Pistol! Pistol, pe bune? Batman are pistol? Hopa, bă! Da, lasă-mă pace! Oh, mamă, unde trage ăsta? Mamă, rămase mâinile în aer! Nu vreau acolo, eu vreau acolo. Unde se duce, bă, ăsta? Pământ. Mamă, panteră. Joker. He, bă, de ce m-a omorât? Păi cam atât acest episod, știu că a fost scurt, ne vedem data viitoare. Pa, pa!